Și bine vă regăsit la un nou videoclip. Eu sunt afectiv. Eu nu am postat pentru că nu am fost jumătate de zi acasă. Și începem cu un nou ban. Nu uitați de like și de subscribe, m-ar ajuta foarte mult această comunitate de YouTube cât mai mare. Visul meu este să ajung la 100 de abonați. Să sperăm că în curând vom face această sumă, să sperăm, chiar îmi doresc. Putem face live-uri cu abonații, să jucăm cu abonații mult. Dar asta e, încercăm. Să vedem. Știți că eu mă mai las de YouTube, mă mai apuc, mă mai las. Apuc pentru că YouTube nu dă notificare din câte știu eu și nici eu nu primesc notificare de la unele videoclipuri. Nu de ale mele, dar nu primesc notificare nici eu. Asta e nasul cu YouTube. Uite ce bine arată. Mi-a lăsat poate frumos. Și ce dai eu la asta? Carambol. Nu merge carambolul ăsta. Și asta e. Vedem cum se descurcă, că dacă arată tobilă ușoară pe asta, nu știu dacă intră. De la 4 e băgată. Ce vrea să fac? What? Un nume foarte minunat, care pot să-l citesc, vă dați seama. Oprește-te, oprește-te, oprește-te. E normal că o vede, că îmi iau un noroc să vadă și cel mai imposibil. Trebuie să trag și eu așa un carambol. Dar asta poate orice. Asta e că e prost. A pierdut pentru că nu mai are atenție. Poate dacă îmi fac talentul la băgat alba. Că ăsta e talentul meu și la toți poate. La băgat alba. Easy. GG win. GG, GG. Voi încerca să dau, cum vom face live-uri, să dau coins gratis la abonați. Când vom face cam 1 milion? Coins, nu de abonați. Poate special la 2 de abonați. Bă, ce noroc să am? Asta e talentul meu. Asta e talentul meu, băieți. Ei, ne place talentul. E talentul tuturor. Și bulbei. Hai că acum nu mai are ce să fac. Hai că dacă dă la level 36 așa. Am spart, am băgat alba. Asta am făcut pe meciul ăsta. Cel mai interesant match ever. Vede din toate pozițiile, vede alba aia. Bela, orice Bela vede din toate pozițiile. N-ai cum. Că nu intră. Intră, mă. Uite cum intră, mă, toate, mă. Și gata, nu mă mai joc, pentru că... Stai că e prost. Trebuie să dăm tare. Filmează.
jos. De nou nu-mi rămâne pozitiv. Îmi rămâne că odată jucat azi meci, am băgat de la nouă. Oleu, chis. GG. Așa dăm și câteva meciuri la London și închidem video. Videoclipul. Paris skip. Eu sparg. What the fuck? Înată cheluță. Efecte jos. Bine, da, poziție. Am pus bine și binele. Păreri? Mai dăm 2 meciuri și încheiem videoclipul ăsta și... Mare Felix, tu! Și cred că nu mă dovedesc să joc. Doamne... Negra încă n-am fost băgată în gaură. Ce? Trebuie să-i rămâie poziție, mă. De la neagră să nu-i rămâie poziție. Cât de tare. Da, cum am zis, dacă de tare. Dacă dă tare, nu-i rămâne poziție. Cum are, mă, încă una? Ce o gândești, mă? Vezi că dacă arată apă, nu arătez. Fratele meu. Degrabă nu mă arătez. Dana mea. E bine. Nu vom începe cu Bila 4. Stânga sus. Bila 5. Stânga jos. Oprește-te, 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 oprește-te. Bila 6. Asta e ultimul meci, băieți, că nu mă... Băi, băieți, cam asta ar fi și de videoclip. Ne revedem videoclipul viitor, vă las, pa! Aveți grijă de voi.